Bună, suntem noi și aici ne jucăm un toca-boca și eu sunt roșu și tu ești negru. Bine. Aici este o serie de bebeluțe mici. Suntem și bine și cred că avem o mamă foarte frumoasă. E cald. Nu e cald de bine. Am lăsat să se răcească. Bine. Mamica zice că să ne îmbrăcăm. Bine. Ce cărnița, hai. Nu-mi place. Și bine, eu iau haina. Ce tu ai haina? Bine. Eu iau asta. Ce cum arată. Bine, mamica zice ca să mergem la puterie. Bine, tot acesta îmi rămâne. Stai, pun și eu scaun. Bine, 2 am ajuns pentru fetele alea. Și bine. Bine, ce mâncăm? Zice ca să lemn din frigid. Zice că acolo este acolo este un cerare cu urs și ca să ajungem acolo trebuie să ne urcăm. Bine. Pot să folosesc capul tău. Așa. Am luat. Super, l-am luat. Bine, după ce putem... Cred că fetița a plecat să doarmă. Da, a plecat și el. De cum că se ascunde. Și da, noi suntem cu mami. Da, asta. Deci, mamă. Bine. Și mamica trebuie să merge să face baie până noi mâncăm. Să îmbracă. Bine. Bine, cred că a fost ceva zi și cred că aici se întâmplă ceva. Da, bine. Eu mânc. Bine, n-am. Bine, nu mai răcăi sec. Bine. Fetele două și doar noi două suntem. Bine. Bine. Hai să mergem ce face mamica noastră. Vai, nu e aici. Unde a dispărut și cum că nu mai ploaie? Și haina ea i-a lăsat aici. Și poate a mers undeva la noi. Nu, ce s-a întâmplat? Și nu mai e aici, nu a lăsat o hartă. Sub geam scrie că o să vă morbe toți care sunteți voi. Doamne mare! Nu fugi! Hai, nu fugi. Bine, cred că se doare. Da, trebuie și trebuie să luăm haine. Bine, eu îmi iau pijama. Ia cum arată.
Bine, bine, mi-am la pijama. Eu iau asta cu Crăciun. Abia nu mai pot să mănânc. Încă asta ce gata, bine. Bine. Da. Ce e baia? Nimic. Burta e plină. Bine. Uite, am un telefon care să fac video. Da. Suce bai budă. Hei, termină, nu mai te juca TikTok. Vreau să fac un videoclip. Și ia și o să pijama la Bine, trebuie să găsim pe Mama Grady și cred că aici pe undeva să ascunde, că este un loc din casa asta pe care să se ascunde. Da. Bine, cred că aici supă. Nu. Bine, trebuie să o găsim. Unde a fost? Cum că a apărut aici? Deja a plecat. Super, dar ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat cu noi? Nu știu, nu pot să cred. Mai știi că pe Minecraft ce a fost? A fost un monstru grân. Da, tu ai fost Da, unde știi? Că știi. Și ele, da, și ele. Bine, trebuie să o păcălim că asta e ce mai tare și... Da, am băut din el. Și ce ăla e tare, să știi. Bine, trebuie să merem papăcați din noi singuri și fetele vine cu noi casat. Zi. Ce? Unde merem? Eu merem la vacațiuni că m-am Bine, ce mici suntem. Drăguțel. Văd capul meu. Cred că mama noastră a plecat. Bine, trebuie să o păcălim și să luăm și o par. Pe care trebuie să le... Bine, acolo sunt ce mai tari și lipițos. Bine, haide că am ajuns. Bine, și văd la sucule. Aici trebuie să fie ce și cred că asta e. Da, i-am găsit. Bine, am găsit, bine. Hai să punem de el. Super. Și o păcălim tare. Sărana a plecat pe undeva. Nu a plecat. Bine, hai să mergem acasă noi cu deja ia bani și acolo facem ceva că i-a dispărut așa că e un monstru. Bine. Bine, am ajuns acasă. Tu ce plângi? Mi-e frică. Ce am uitat. Bine, asta pe care Mami, avem un suc care e pe ferata ta. Vai, fugiți! Se începe tare! Vai, fugiți! Vai de capul meu, că s-a întâmplat cu el!
mama noastră. Ce s-a întâmplat cu ei? Trebuie să bere ceva care trebuie să bere în casa de căsătorie. Acolo sunt lucruri care și acolo trebuie să luăm. Acolo trebuie să luăm. Bine, aici, care aici menem? Da, e bine, noi am ajuns și suntem aici. Haideți, doar să vedem noi acolo. Bine. Super. Bine, aici este o cremă pe care se poate să colorăm. Poate colora. Bine, aici pe undeva este el. Bine, cred că bine, bine, hai să găsim creionul negru. Deja eu am găsit. Serena a găsit. Super. Eu am vrut să iau de la el. Am luat de la el. Bine, hai să merg și să fac încă. Uite ce tot mai acel pe. Am ochelari. Bine. Și eu jos. Bine, hai să pornim, să mergem. Bine, bine, care aici e? Vreau să zice ceva. Zice că, scuze, n-am vrut să vă sperie atât de tare, mi s-a întâmplat ceva, creierul s-a întors și mi-a făcut monstru. Îmi cer scuze. Așa, cer scuze. Că nu a trebuit să fac asta niciodată, să faci asta niciodată. Bine. Și asta o să fie creionul nostru, mereu. Avem și o tare. Bine. Hai. Bine, să vă vezi să... Mulțumesc că ne ajutați ca... ca să fim și să fim ce mai bun, da, să fim și să avem episod frumoasă și ceau!